așteptarea împărăției lui Dumnezeu. De 2000 de ani se spune că împărăția lui Dumnezeu este aproape și totuși ea încă nu a venit în forma ei finală. De asemenea, am putea spune că împărăția lui Dumnezeu a venit. Dar noi totuși așteptăm instaurarea ei definitivă. Atunci când se va împlini ceea ce scrie în cartea Apocalipsei, citesc din capitolul 11, de la versetul 15, când îngerul al șaptelea va suna din trâmbiță și în cer se vor auzi glasuri puternice care vor zice: împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului său și El va împărăți în vecii vecilor. Atunci se va spune de asemenea, cum scrie în versetul 17, îți mulțumim, Doamne Dumnezeule Atotputernice, care ești și care erai și care vii, că ai pus mâna pe puterea ta cea mare și ai început să împărățești. Până atunci împărăția este aproape și sunt de asemenea unii care nu-s departe de ea. Dar atunci vor fi separați categoric cei care sunt înăuntru și respectiv cei ce vor rămâne afară. În toți acești 2000 de ani, împărăția lui Dumnezeu a fost așteptarea majoră. Și pentru cei din Vechiul Testament, dar în mod deosebit, odată cu venirea Domnului Hristos pe pământ, această așteptare a luat noi proporții. Să ne amintim de ceea ce credeau, de ceea ce așteptau evreii care cunoșteau promisiunile sfinte atunci când Domnul Hristos a venit. Citesc din Marcu, capitolul 15, versetul 23, unde este scris despre un bărbat din Israel. Marcu 15, versetul 43, Iosif din Arimatea, el aștepta împărăția lui Dumnezeu. Întoarcem câteva pagini, citim din Evanghelia după Luca, capitolul 2, versetul 25, și iată că în Ierusalim era un om numit Simeon, omul acesta ducea o viață sfântă și era cu frica lui Dumnezeu, el aștepta mângâierea lui Israel, o altă formă ce prefigura tot împărăția lui Dumnezeu. Versetul 38 ne prezintă pe Ana, care a venit și ea în același ceas când a fost dus Domnul Hristos ca și copilaș la templu și a început să laude pe Dumnezeu și să vorbească despre Iisus tuturor celor ce așteptau mântuirea Ierusalimului, pentru că mai mult decât acești bărbați sau femei amintiți cu numele, erau mulți evrei care credeau și doreau să vină împărăția lui Dumnezeu. Vă amintesc că Domnul Hristos și-a învățat ucenicii să se roage și să spună: așadar, Domnul Hristos și-a învățat ucenicii să se roage și să ceară Tatălui cu cuvintele: Tatăl nostru care ești în ceruri, vie împărăția ta. Este o dorință primordială. Vă amintesc un cuvânt din cartea 2 Timotei, capitolul 2, unde Pavel spunea la sfârșit de drum, el care aștepta și el și totuși a ajuns să sfârșească viața, și a lăsat aceasta generației următoare, ca să fie cu toți în așteptare. 2 Timotei 4:1. Te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus, care are să judece vii și morții, și pentru arătarea și împărăția sa. Și în versetul 8, de asemenea, el scrie: de acum mă așteaptă cununa neprihănirii pe care mi-o va da în ziua aceea Domnul judecătorul celor drept, și nu numai mie, ci și tuturor celor ce vor fi iubit venirea Lui. Cred că toți credincioșii au dorit, au așteptat, au iubit venirea Lui, adică venirea împărăției. Vreau să ne întrebăm mai întâi de ce întârzie împărăția lui Dumnezeu. Dacă a fost promisă, dacă este așteptată,
În primul rând, observăm din Cartea Sfântă că împărăția lui Dumnezeu vine în prima fază în plan ascuns. Iată ce spunea Domnul Hristos, vă citesc din Evanghelia după Luca, capitolul 17. Citim de la versetul 20. Farisei au întrebat pe Iisus când va veni împărăția lui Dumnezeu. El le-a răspuns, împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Nu se va zice, uite-o aici sau uite-o acolo, căci iată că împărăția lui Dumnezeu este în lăuntru vostru. Ce înseamnă aceasta? Împărăția lui Dumnezeu trebuie să cuprindă mai întâi inimile noastre, să dobândim dreptul moștenirii ei. Și așa, generație cu generație, să se adune oameni care să intre cu toți deodată, la sfârșitul veacurilor, în împlinirea tuturor promisiunilor și inaugurarea definitivă și deplină acestei împărății. Până atunci, împărăția lucrează. Cred că în cuvintele Domnului, împărăția este aproape, se cuprinde în primul rând acest drept de a dobândi, de a fi parte a acestei împărății, chiar dacă nu am intrat încă în ea. În Evanghelia după Ioan, capitolul 1, este scris foarte clar, citim de la versetul 12. Dar tuturor celor ce l-au primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii a lui Dumnezeu, născuți nu din sânge, nici din voia firii lor, nici din voia vreunui om, ci din Dumnezeu. Da, copii a lui Dumnezeu, dar tot acest Ioan, de explicație în epistola sa, și spune în capitolul 3, versetul 1, vedeți ce dragoste ne-a arătat Tatăl? Să ne numim copii a lui Dumnezeu și suntem. Lumea nu ne cunoaște, cum scria în Ioan 1, că nu l-a cunoscut nici pe el. Preaiubiților, cum suntem copii al lui Dumnezeu și ce vom fi, nu s-a arătat încă. Dar știm că atunci când se va arăta el, vom fi ca el, pentru că îl vom vedea așa cum este. Deci după cum a venit împăratul și nu l-au văzut, la fel împărăția este apărută și oamenii nu o cunosc. Totuși, Domnul Hristos a fost împăratul acestei împărății, cum a declarat când a fost judecat că el s-a născut pentru a fi împărat, cum au știut și înțeles și magii, cât este de adevărat că Domnul Hristos a fost împăratul. Tot atât este de adevărat că această împărăție a cuprins pe toți cei ce au crezut în numele Lui. Și Dumnezeu le-a dat dreptul să se facă, prin credință, copiii ai Săi. Și aceasta înseamnă moștenitori, oameni care vor avea parte, pentru că au drept în împărăția lui Dumnezeu. Doamne, ajută-ne să fim printre ei! Dar dacă noi suntem, să știți că împărăția lui Dumnezeu n-a venit încă, pentru că Dumnezeu are în plan și pe alții. Împărăția lui Dumnezeu încă nu s-a instaurat, pentru că mai întâi trebuie adusă la cunoștința tuturor oamenilor. Și toți cei care vor să facă parte din această împărăție. În Matei 24 este scris, și să nu uităm că acestea sunt cuvintele Domnului Hristos, a împăratului, versetul 14, Evanghelia aceasta a împărăției, adică vestea bună că Dumnezeu are o împărăție, va fi propovăduită în toată lumea ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Fără ca oamenii să fie înștiințați, Dumnezeu nu-și instaurează această împărăție. Chiar acum, la sfârșit, înainte de inaugurarea ei de plină, Dumnezeu va folosi mijloacele necesare, oamenii care se dedică pentru aceasta, ca atunci când ea va fi așezată, să intre în ea toți cei care vor. Și ceilalți, în viață fiind, vorbind despre ultima generație, să recunoască faptul că puteau să intre și n-au vrut.
după cum este scris în unele pilde, că mulți se vor înghesui la ușă, odată ce stăpânul casei o va încuia, și vor vrea să intre. Și chiar în dezvinovățirea lor, se vor acuza. Pentru că n-au vrut să intre atât timp cât s-a putut, deși au fost informați, au fost chemați. Apostolul Pavel spunea și el, referitor la această lucrare de proclamare a Împărăției Lui Dumnezeu, citim din Coloseni, capitolul 1, versetul 23, că ea trebuie adusă la cunoștința tuturor oamenilor. Iată de ce suntem datori să vorbim despre această împărăție. Cel puțin să spunem oamenilor că noi suntem parte din ea. Să se vadă că nu aparținem împărăției lumii acesteia și împărăției lui Dumnezeu. Coloseni 1:23. Unde suntem chemați să rămânem mai departe întemeiați și neclintiți în credință, fără să ne abatem la nădejdea Evangheliei pe care ați auzit-o, care a fost propovăduită oricărei făpturi de sub cer. Spunea apostolul aceasta pentru că ei și-au făcut datoria. Au fost mulți care propovăduiau Evanghelia împărăției lui Dumnezeu. Mai mult, spune Scriptura în cartea Apocalipsa și să ne gândim la vremea sfârșitului, Apocalipsa capitolul 14, versetele 6 și 7, și am văzut un alt înger care zbura prin mijlocul cerului cu o evanghelie veșnică, pentru ca să o vestească locuitorul pământului, atenție, oricărui neam, oricărei seminții, oricărui norod și oricărei limbi, el zicea cu glas tare, temeți-vă pe Dumnezeu și dați-i slavă, căci a venit ceasul judecății lui și închinați-vă celui ce a făcut cerul și pământul, marea și izvoarele apelor. Așadar, să știm în primul rând de ce încă n-a venit această împărăție. Pentru că este încă vremea în care oamenii sunt chemați la împărăție. Fapt pentru care Domnul Hristos a avut ca subiect central al cuvintelor lui împărăția lui Dumnezeu. Și apostolii de asemenea. Și cred că acesta trebuie să fie mesajul central al predicilor noastre. Iată ce citim din Matei capitolul 4, versetul 17. De atunci încolo, Iisus a început să propovăduiască și să zică, pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Citim tot din vremea Domnului Hristos, Evanghelia după Luca, capitolul 8, versetul 1. Dacă Domnul Hristos a avut acest mesaj, vreau să înțelegem că altceva mai important nu există. Curând după ce Iisus umbla din cetate în cetate, din sat în sat și propovăduia și vestea Evanghelia împărăției lui Dumnezeu, cei 12 erau cu el. După ce a înviat, spune Scriptura în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 1, versetul 3, că a vorbit cu ei deseori lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Ucenicii au plecat și ne spune Scriptura, vă citesc câteva versete din Cartea Faptele Apostolilor, că același mesaj îl aveau. Fapte, capitolul 19, versetul 8, lucrarea lui Pavel în Efes. În urmă, Pavel a intrat în sinagogă, unde vorbea cu îndrăzneală, timp de 3 luni a vorbit cu ei despre lucruri privitoare la împărăția lui Dumnezeu. Și căuta să înduplece pe cei ce l-ascultau. Tot Fapte, capitolul 28, misiunea apostolului Pavel din Roma, versetul 23, i-au hotărât o zi și au venit mai mulți în locuința lui, Pavel le-a vestit împărăția lui Dumnezeu, le-a adus dovezi și a căutat să-i încredințeze prin legea lui Moise și prin proroși despre lucrurile privitoare la Iisus. Vorbirea ținea de dimineața până seara. Și tot de aici, versetul 31, propovăduia împărăția lui Dumnezeu și învăța pe oameni cu toată îndrăzneala cele privitoare la Domnul Iisus Hristos. Acesta a fost mesajul Domnului, de fapt asta înseamnă a-L proclama pe Domnul, a vorbi despre Evanghelia, adică vestea bună, a predica împărăția lui Dumnezeu. Acesta trebuie să fie
subiectul nostru central și nu altele. Chiar dacă spunem și altceva, tot aici trebuie să țintească. Tot acesta este scopul. Nu există vreun alt scop. De exemplu, Scriptura spune despre farisei că ei își propagau ideile lor și vroiau doar să aibă adepți. Nu asta este important. Scopul nu este ca să avem noi membri sau oameni care să creadă ca noi, ci să fie oameni care să fie parte din împărăția lui Dumnezeu. Iată de ce întârzie așadar împărăția lui Dumnezeu. Ea de fapt nu întârzie, ea se instaurează treptat, dar noi suntem chemați să lucrăm la extinderea ei, până când îi va cuprinde pe toți cei care vor să facă parte din ea. În privința aceasta vreau să observăm acum cum așteptăm împărăția lui Dumnezeu sau ce facem pentru această împărăție, în ce stare trebuie să ne găsească venirea ei. Și astea sunt lucruri solemne. Asta e mai grav decât a te prinde iarna fără provizii sau a venit ziua de scadență și să nu ai bani să plătești. Toate pot fi amânate pe pământ sau există variante, dar împărăția lui Dumnezeu va veni o singură dată și va fi pentru vecii vecilor instaurat. Vreau să observăm în așteptarea împărăției lui Dumnezeu că pentru toți condiția intrării în această împărăție este nașterea din nou, urmată de o viață nouă. Asta înseamnă de fapt să fim copii al lui Dumnezeu. Aceștia vor fi singurii moștenitori ai împărăției sale. Pe pământ suntem organizați în diferite structuri. De 100 și de ani e Biserica Pentecostală, de exemplu, dar 1000 și aproape 900 de ani n-a fost titlul acesta. Credincioșii au fost organizați altfel, dar toți moștenitorii de drept trebuie să fie născuți din nou și să fie copii al lui Dumnezeu în procesul creșterii spirituale, a dobândirii chipului lui Dumnezeu. Spunea Domnul Hristos, citesc din Evanghelia după Matei, capitolul 18, și hai să ne cercetăm, frați și surori, de la versetul 1. În clipa aceea, fiindcă Domnul tot vorbea despre împărăție, era ceva normal să fie întrebat de ucenici, care s-au apropiat de Iisus și l-au întrebat: cine este cel mai mare în împărăția cerurilor? Vedeți, uneori luăm lucrurile de sus în jos, în loc să le luăm în ordine. Iisus a chemat la el un copilaș, l-a pus în mijlocul lor și le-a zis: adevărat vă spun că dacă nu vă veți întoarce la Dumnezeu și nu vă veți face ca niște copilași, cu niciun chip nu veți intra în împărăția cerurilor. Și insist. De aceea, oricine se va smeri ca acest copilaș, va fi cel mai mare în împărăția cerurilor. Deci atât că Domnul le-a dat răspuns cine e cel mai mare. Dar a accentuat cum se intră în această împărăție. Ce înseamnă să ne facem ca un copil? Să fim născuți din nou, să putem abandona toate lucrurile vechi. Un copil nu are antecedente. Nu vine cu preconcepții. Nu poate nimic, nu știe nimic. Toate sunt noi. De aceea, din discuția Domnului cu Nicodim, Ioan capitolul 3, acest învățător nu prea pricepea cum se poate așa ceva. Dar Domnul a explicat că aici avem de a face cu lucruri spirituale. E vorba de o naștere din Dumnezeu, de o naștere din Duh. Ioan capitolul 3, versetul 3, adevărat, adevărat vă spun că dacă un om nu se naște din nou, nu poate vedea împărăția lui Dumnezeu. Deci să nu ne înșelăm și să mai spună cineva: așa sunt eu, așa am fost eu. Trebuie să fii om nou. Altfel, rămâi cu cele vechi, care se apropie de piere și înseamnă lumea aceasta și nimic mai mult. Scrie aici în versetul 5, adevărat, adevărat îți spun că dacă nu se naște cineva din apă și din Duh, nu poate să intre în împărăția lui Dumnezeu, ci este născut din carne. Adică noi toți născuți din părinți. Este carne.
și încă nu știm, carne păcătoasă, fire pământească. Și ce este născut din Duh, este Duh. Nu te mira că ți-am zis, trebuie să vă nașteți din nou. Aceasta este cerința fundamentală, naștere din nou. De aceea, în mod normal, cine se botează trebuie să fie întâi născut din nou. Pentru ca să asistăm la îngroparea omului vechi cu ocazia botezului și să se ridice la o viață nouă. Insistăm la cei care se botează, încercăm să explicăm ca să înțeleagă aceasta și dumneavoastră ca părinți aveți aceeași datorie să nu introducem pe oameni în apă dacă nu-s născuți din nou. Să nu îi înșelăm și să nu se înșele. De aceea cei care se botează trebuie să fie gata să asculte, gata să accepte. Și dacă nu sunt gata și dacă nu pot, înseamnă că Duhul nu a realizat această lucrare în ei. Să ne cercetăm așadar în lumina cuvântului lui Dumnezeu. Spune Scriptura, citim și din 1 Corinteni, capitolul 6, vorbind despre dreptul de a intra în împărăție, despre o viață nouă, 1 Corinteni 6, de la versetul 9, nu știți că cine drept nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? El a pus mai întâi pe cine drept pentru că asta era problema în discuție, dar apoi continuă. Nu vă înșelați în privința aceasta, nici curvare, nici închinători la idol, nici prea curvare, nici malahi, nici sodomiții, nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivi, nici defăimători, nici răpăreții, nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și așa erați unii din voi. Dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți de neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Și mă adaug versetele 19 și 20. Nu știți că trupul vostru este templul Duhului Sfânt care locuiește în voi și pe care l-ați primit de la Dumnezeu și că voi nu sunteți ai voștri? Căci ați fost cumpărați cu un preț, proslăviți dar pe Dumnezeu în trupul și în Duhul vostru care sunt ale lui Dumnezeu. Și dacă sunt ale lui Dumnezeu, care e dreptul nostru? Să-L slujim pe Dumnezeu. Fără pretenții și fără lucruri vechi, ca să așteptăm liniștiți în împărăția lui Dumnezeu. Ceva asemănător spune în Galateni când enumeră faptele firii pământești, când scrie și altele asemănătoare cu acestea. Și cum v-am mai spus, cei ce le fac, cei ce le comit, nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Toate aceste accente firești ne îndepărtează și nu ne dau dreptul să intrăm în această împărăție. Mai adaug câteva cuvinte din 1 Epistola Apostolului Ioan, capitolul 2 și capitolul 3, unde ne este scris că dacă suntem cu adevărat oameni noi, așteptăm fără emoții și chiar cu bucurie această împărăție. 1 Ioan, capitolul 2, citesc de la versetul 28. Și acum copilașilor, ce înseamnă copilași? Oameni născuți din nou. Rămâneți în El, pentru că atunci când se va arăta El, să avem îndrăzneală și la venirea Lui să nu rămânem de rușine și depărtați de El. Dacă știți că El este neprihănit, să știți că oricine trăiește în neprihănire este născut din El. Deci dovada nașterii din nou e trăirea în neprihănire. Un om nou, asta este dovada. Nu doar botez în apă, nu doar botez cu Duhul Sfânt, dovada la zi, trăirea în neprihănire. Argument și capitolul 3, versetul 7. Copilașilor, nimeni să nu vă înșele. Cine trăiește în neprihănire, este neprihănit, cum el însuși este neprihănit. Versetul 9. Oricine este născut din Dumnezeu nu păcătuiește, pentru că sămânța lui rămâne în el și nu poate păcătui, fiindcă este născut din Dumnezeu. Acești oameni care nu păcătuiesc și dacă se întâmplă vreo greșeală, li se aprind toate becurile roșii, sunt alarmați să căiesc imediat. Ei nu pot să păcătuiască în mod natural. Nu mai este ceva normal pentru ei să o facă. S-ar putea să greșească, să strige, să aibă o privire vinovată.
se vor trezi imediat, vinovați, vor plânge. Și scrie în aceeași epistolă că își da greșim, avem-o la Tatăl un mijlocitor. Dar cine păcătuiește? Adică în mod continuu. Cine nu se recunoaște, nu este atent, nu-l mustră conștiință, se complace în stări vinovate, ori nu l-a cunoscut niciodată pe Dumnezeu, ori a uitat că a fost curățit de vechile lui păcate și a ajuns din nou în mocirla păcatului. Și la urma urmei, cine e conștient de valoarea împărăției lui Dumnezeu, va face totul în lupta aceasta. Amintiți-vă de cuvintele Domnului Hristos care spunea, dacă mâna ta te face să cazi în păcat, tai-o. E mai bine să ajungi în viață ciung, șchiop, orb. Ce înseamnă asta? Să depui tot efortul. Cum scrie în Evrei 12, să te lupți până la sânge în lupta împotriva păcatului. Domnul să ne dea har în această luptă și o biruință deplină pentru ca să așteptăm liniștiți împărăția lui Dumnezeu. Pentru că, pe de o parte, cum am spus, împărăția lui Dumnezeu încă n-a venit, că n-au auzit toți de ea, dar în același timp împărăția n-a venit, că noi nu suntem pregătiți. Și să știți că tot ceea ce ni se întâmplă de data ce auzim de Domnul în toată viața de pocăință, tot ceea ce face Dumnezeu are acest singur scop, să ne pregătească Dumnezeu. Toate slujbele, toate încercările prin care Domnul ne trece sunt menite să ne formeze, să scoată din noi tot ceea ce este rău și lumesc și să ne introducă printr-o viață nouă în această împărăție binecuvântată. În al doilea rând, vreau să observăm că există riscul ca să închidem împărăția lui Dumnezeu pentru alții. Asta pentru cei ce au cheie. Asta înseamnă cunoaștere. Când de fapt noi suntem chemăm să deschidem această ușă și să vestim oamenilor împărăția, în mod deosebit celor care nu sunt departe, cu aceștia să începem. Suntem oare conștienți că mântuirea unora depinde de slujirea și de viața noastră și că noi putem fi vinovați de sângele cuiva? Să știți că cei care nu se comportă ca niște adevărați credincioși, ca membrii acestei împărății, fac mari de servicii împărăției și împiedică pe alții să se mântuiască. În final, fiecare va fi vinovat pentru el, dar pe lângă această vinovăție individuală, se vor purta și responsabilități duble. Aceasta spune Scriptura în mod categoric și de aceea vreau să fim atenți și să ne luptăm în așa fel încât să grăbim împărăția și noi să ajutăm la mântuirea altora, nu să împiedicăm mântuirea altora. Spune Scriptura Evreilor că din pricina lor numele Domnului era hulit între neamuri. Din pricina noastră ce se întâmplă? Noi stăm în prag să încurcăm pe alții sau dăm năvală și facem loc și altora să vină după noi? Domnul mustra pe cei din vremea sa, vă citesc Matei capitolul 23, cuvintele Domnului Hristos, care a folosit cuvinte grele, pentru că și vinovăția era mare. 23:13, vai de voi, cărturari și farisei fățarnici. Ce înseamnă cărturari? Oameni care știau și fariseii fățarnici ce însemna? Erau niște ipocriți, așa cum scrie în continuare, pentru că voi închideți oamenilor împărăția cerurilor. Nici voi nu intrați în ea și nici pe cei ce vor să intre, nu îi lăsați să intre. Vinovăția mai gravă este când cineva învață pe oameni greșit. Oare dacă ar fi numai niște lucruri mici, spune Scriptura că va fi chemat mic în împărăția lui Dumnezeu. M-a auzit relatarea despre un bărbat bun, în sensul că era un credincios și avea un dar special așa de la Domnul în ce privește propovăduirea, dar s-a împotrivit actului spălării picioarelor. Asta într-o zonă unde mai puțin se face această lucrare. Și un alt slujitor, după ce cel din tâi a trecut din viață, i s-a dat din partea Domnului o viziune a lucrurilor de dincolo
Și a fost mirat că acel bărbat pe care el știa un om de seamă a primit o poziție mai inferioară în împărăția lui Dumnezeu. Și s-a dat explicația a unui loc mai bun, mai înalt, să-l numim, care ar fi fost rânduit pentru el dacă nu s-ar fi împotrivit acelei lucrări. Moment din care cel ce a avut viziune a spus la toți: spuneți oamenilor, bisericilor, să facă și lucrarea aceasta. Pentru că este o mare vinovăție. Prin faptele noastre să împiedicăm pe alții să mântuiască, dar e și mai mare vinovăție să învățăm pe oameni greșit și să nu intre în împărăție din pricina noastră. Este poezia aceea, vecinul, când unul a ajuns în pierzare și imputa vecinului credincios că nu i-a spus. Ei, e o poezie, probabil a plecat de la o descoperire, nu știu exact. A fost un exemplu, dar a tăcut. Așadar, să ne facem datoria în întregime în așteptarea acestei împărății. Luptându-ne noi să fim cei din tâi în fapte bune, vestind altora un adevăr curat, adică să facem ceea ce ține de noi, pentru ca și alții să se mântuiască. Domnul spunea, citesc din Matei capitolul 10, când și-a instruit ucenicii și i-a trimis în lucrare, versetul 7, și pe drum propovăduiți și ziceți: împărăția cerurilor este aproape. Aceeași Evanghelie, capitolul 16, versetul 19. Cuvinte adesate de Domnul când a vorbit cu Petru: îți voi da cheile împărăției cerurilor și orice vei lega pe pământ va fi legat în ceruri și orice vei dezlega pe pământ va fi dezlegat în ceruri. Iată așadar ce drepturi de operare avem. Dragii mei, stăm în mână cu cheile împărăției lui Dumnezeu. Asta înseamnă că ușa e pe mâna noastră, în parte cel puțin. Și nu-i totuna ce facem. Dumnezeu ne-a angajat la această lucrare de care trebuie să fim foarte responsabili. Că sunt destui care se împotrivesc. Și chiar pentru vremea noastră, profeția apostolului Petru, citim din a doua sa epistolă, capitolul 3, cum se comportă oamenii și cum ar trebui să ne comportăm noi. Îndrăznesc să spun că noi ar trebui să fim mai fervenți decât cei care sunt într-o campanie electorală. Ei știu că au un anumit număr de zile, proclamă, pun afișe, fac ce fac, numai și numai să își adune adepți. Nu este mai importantă această lucrare? Bineînțeles. 2 Petru, capitolul 3. Scrie aici, de la versetul 9, Domnul nu întârzi împlinirea făgăduinței lui, dar aparent întârzi. De ce nu întârzi? De ce întârzi? Are o îndelungă răbdare pentru voi și dorește ca niciunul să nu piară și tot să vină la pocăință. Bun, asta e dorința lui Dumnezeu și noi stăm liniștiți. Dar iarăși ce scrie în continuare. Versetul 11. Deci, fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o portare sfântă și evlavioasă? Așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor peri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Ce fel de oameni trebuie să fim? În primul rând, purtare în vederea așteptării și cred în vederea grăbirii, maturizarea noastră și mântuirea altora. Dar noi, după făgăduința lui, așteptăm cerul noi și un pământ nou în care va locui neprihănirea. De aceea, prea iubiților, fiindcă așteptați aceste lucruri, siliți-vă să fiți găsiți înaintea lui fără prihană, fără vină și în pace. Astăzi stăteam de vorbă cu un frate care a fost marcat de aceste cuvinte și întreba: se poate așa? Fără prihană, fără vină și în pace? Da? Când ne gândim că din moment în moment, evident, când Domnul are în plan aceasta și va hotărâ, va suna trâmbița și va începe împărăția lui Dumnezeu. Cât de serioasă, cât de solemnă este această lucrare. De aceea scrie în finalul epistolei, versetul 17: voi deci, praiubiților, știind mai dinainte aceste lucruri, păziți-vă ca nu cumva să vă lăsați târâți de rătăcirea acestor nelegiuiți, să vă pierdeți tăria, ci creșteți în harul și în cunoștința Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. A lui să fie slava acum și în ziua veșniciei. Amin.
În al treilea rând, vreau să observăm din Scripturi că suferința pentru împărăția lui Dumnezeu ne face vrednici de ea. Evident, prin harul care o va aduce, nu suferința noastră, e baza moștenirii. Dar iată ce spune Scriptura, Fapte 14:22. Asta pentru ca nu cumva să ne pierdem tăria și nădejdea. Pavel, după ce a fost împroșcat cu pietre, având cu siguranță vânătăi și răni, și poate se mirau credincioși, cum el, marele apostol prin care se fac minuni, a fost îngăduit de Dumnezeu să fie aproape omorât, 14:22, el întărea sufletele credincioșilor, îndemna să stăruie în credință și le spunea că în împărăția lui Dumnezeu trebuie să intrăm prin multe necazuri. Ce rost au acestea? Spune în a doua Tesaloniceni, capitolul 1, ce lucrează acestea și în ce fel ne favorizează în momentul intrării în împărăția lui Dumnezeu. 2 Tesaloniceni 1, citim de la versetul 5. Să nu uităm că în 4 scrie de prigoniri și necazuri. Aceasta este o dovadă lămurită despre dreapta judecată a lui Dumnezeu, întrucât veți fi găsiți vrednici de împărăția lui Dumnezeu pentru care și suferiți. Va fi, cred, o dovadă în plus. Să vină împărăția mai repede și să fim trecuți la dreapta printre moștenitori. Pentru că am și suferit pentru aceasta. Este ca și după un război unde cei ce au înregistrat pierderi sau au fost răniți sau au fost implicați în lupte grele vor fi premiați, vor fi onorați așa cum se cuvine. Oricum, ceea ce este important, spunea Domnul Hristos, și voi fiți, dar gata. Pentru că Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Ce înseamnă asta? Va veni în ceasul în care nu ne gândim. Probabil, împrejurările vor fi de așa natură încât calculele noastre ar da greș. Dar dacă suntem în această stare de așteptare permanent, dacă vom fi marcați de această dorință profundă, chiar dacă nu știm, suntem în așteptare, pentru că asta e diferența dintre noi și lume. De știut nu știe nimeni, unii așteaptă, ceilalți nu se așteaptă. Și dacă cineva îți face o surpriză, dar ești gata, este o surpriză plăcută. Să ne dea Domnul harul să ne putem bucura atunci și să intrăm, cum am studiat într-una din lecțiile anterioare, la nuntă, dar să nu uităm că atunci ni se va cere raport de activitate. Așadar, recapitulez, cum trebuie să așteptăm în împărăția lui Dumnezeu? A fi gata înseamnă a fi născut din nou și a fi în ascensiune spirituală, în creștere, în asemănarea noastră cu Dumnezeu. A fi conștienți că Dumnezeu ne-a dat în mână cheile. Pe pământ numai noi lucrăm. Domnul Hristos lucrează în cer, îngerii au sectorul lor, pe pământ vestirea împărăției, nu împiedicarea ei, este datoria noastră. Iar dacă unora le este dat harul și să sufere, asta face ca să fie mai glorioasă intrarea în această împărăție. Închei. Și vreau să accentuez, privind peste toate lecțiile care au fost, că intrarea în acea societate selectă de care am vorbit în prima lecție, acolo un eliberarea de păcat în acel loc al reconcilierii totale, unde tot e numai dragoste și pace, acolo unde vom fi ca preoții lui Dumnezeu, intrând în odihnă, în fericire, acolo unde bucuria este la ea acasă, acolo unde răsplătirile vor inunda pe cei ce au slujit, acolo unde regatul acesta puternic se va instaura fără să mai aibă dușmani, fără să aibă limite. În așteptarea acestei împărății trebuie să fim cuprinși de această flacără vie ce a fost aprinsă în fiecare generație. Dorința de întâlnire cu Domnul trebuie să fie strigătul miresei, Duhul și mireasa zic, vino.
Aceasta ne spune cartea Apocalipsei. Sunt multe motive ca să așteptăm să vină împărăția. Și dacă ar mai fi motive care ne-ar face să așteptăm că încă nu-i cineva mântuit, e tot un motiv ca să grăbim venirea împărăției prin aportul nostru la mântuirea celor persoane. Dacă împărăția o socotim ca și o comoară, aceasta va fi prioritatea vieții noastre. Da, facem școală, mergem la servici, ne căsătorim, da, dar toate cu gândul la această împărăție. Vino, Doamne Iisuse, Maranata, Domnul nostru vine. Duhul și mireasa zic vino. Este un mod de a ne cerceta dacă facem parte din mireasa Domnului. Dacă acest strigăt răzbate din sufletul nostru. Nu neapărat provocat de alții. Ca și o dorință, ca și un foc interior al așteptării. Este o dovadă a prezenței Duhului Dumnezeu în noi, care pe pământ este într-o luptă. Și urmează și Duhul ca și Domnul Hristos să sfârșească lucrarea și să se intre în acea odihnă de plină împărăției lui Dumnezeu. Trebuie de asemenea să-i conștientizăm pe oameni, spunea Domnul Hristos, Matei 11 cu versetul 12, că totul trebuie făcut într-un ritm alert. Din zilul Ioan Botezătorul până acum împărăția cerului se ia cu năvală. Și cei ce dau năvală pun mâine pe ea. Trebuie să-i grăbim pe oameni să le spunem că se închide ușa. Închis ușii coincide cu începerea împărăției lui Dumnezeu, evident, cu judecata ce va fi lăsată peste oameni. De aceea, citez în final Evrei capitolul 4, de la versetul 1, un răsunet pentru noi, un strigăt pentru alții, să luăm dar bine seama că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna Lui. Niciunul din voi să nu se pomenească venit prea târziu. Și asta nu înseamnă doar să vii la pocăință prea târziu, asta înseamnă să nu te silești. Evreii au auzit chemarea, au trecut prin Marea Roșie, au fost botezați în nor și în apă pentru Moise și stânca ce venea după ei era Hristos Domnul. Și totul spune în continuare aici, că și nouă ni s-a dus o veste bună ca și lor, dar lor cuvântul care le-a fost propăduit nu le-a ajutat la nimic, pentru că n-a găsit credință la cei ce l-au auzit. Fie ca noi să credem și credința noastră să se arate prin dragoste. Asta va face ca să dorim și să ne luptăm pentru împărăția lui Dumnezeu, despre care acum spunem că vine. Dar va veni vremea și nu-i departe când vom spune împărăția lui Dumnezeu a venit. Doamne, adu ziua aceea. Amin.